Armata lui Hitler încă lupta, dar nu mai lupta pentru victorie. Fiecare ordin era îndeplinit din datorie, nu din speranță. Liniile se strângeau, fronturile se prăbușeau și disciplina era singurul lucru care menținea o forță epuizată. Comanda continua să ceară rezistență absolută. Rapoartele vorbeau despre regrupări, despre contraatacuri care nu aveau loc niciodată. În practică, fiecare decizie se năștea târziu și murea înainte de a fi executată. Unitățile se diminuau, resursele dispăreau și limbajul puterii continua să repete sloganuri goale. În acele zile finale, armata încă exista, dar numai ca o reflectare a ceea ce fusese. O structură care asculta chiar și atunci când nu mai avea sens. În timp ce Reichul se prăbușea, comandanții săi continuau să creadă că voința putea înlocui realitatea. Atunci a început adevărata prăbușire. În prima zi a lunii ianuarie a anului 1945, frontul de est al celui de-al treilea Reich arăta o situație pe care chiar rapoartele înaltului comandament o defineau cu o expresie fără echivoc. Colapsul era iminent. Între Vistula și Oder, Armata Roșie concentra mai mult de 2 milioane de oameni în fața unor forțe germane epuizate, cu divizii reduse la o fracțiune a forței lor teoretice. Rapoartele OKH dezvăluiau un tablou pe care directivele Führerului refuzau să-l admită. Lipseau rezerve, combustibil și coordonare între comandamente. Structura frontului, cândva extinsă și articulată, se prăbușea sub presiunea sovietică. Grupul de armate A, sub comanda nominală a generalului Josef Harpe, menținea cu greu pozițiile în sectorul Varșoviei. Diviziile erau incomplete, susținute de contingente de Volkssturm și resturi de unități retrase din Balcani. În nord, grupul de armate centru, condus de Georg Hans Reinhardt, apăra Prusia răsăriteană cu mijloace din ce în ce mai reduse. Înregistrările de intenție din primele zile ale lunii ianuarie documentau o scădere dramatică a munițiilor și o imposibilitate crescândă de a evacua răniți. La Berlin, Führerbunkerul funcționa deja ca un centru de comandă izolat de front. Hitler, care nu l-a vizitat din noiembrie, emitea ordine directe asupra unităților care existau doar pe hărți. În ziua de 9 ianuarie a dictat directiva numărul 11 pentru Est, ordonând menținerea tuturor pozițiilor cu orice preț. Șeful statului major general, Heinz Guderian, a avertizat că linia Vistulei nu putea fi susținută. Notițele sale scrise de mână indicau lipsa de combustibil, vehicule și personal de înlocuire. La 12 ianuarie a început ofensiva sovietică Vistula-Oder. În doar 2 zile, forțele lui Zhukov și Konev au spart frontul în mai multe puncte, în special lângă Baranov și Sandomierz. Diviziile germane, slăbite de lipsa de resurse, s-au dizolvat pe teren. Rapoartele OKH au înregistrat pierderea contactului cu mai mult de 20 de divizii între 13 și 16 ianuarie. Transmisiunile interceptate de comandamentul occidental descriau unități reduse la grupuri de câteva sute de oameni, fără artilerie și fără sprijin aerian. Deteriorarea materială atingea toate nivelurile. În 15 ianuarie, generalul Wilhelm Burgdorf a raportat că aproape jumătate din tancurile Panzer IV rămâneau imobilizate din lipsă de piese de schimb. Depozitele de combustibil din Silesia erau sub bombardament constant, iar trenurile de aprovizionare erau saturate din cauza evacuării civililor. În ciuda evidențelor, Hitler a respins orice propunere de retragere spre Oder și a interzis în mod expres apărarea elastică. Rigoarea comenzii reflecta izolarea puterii centrale. Keitel și Jodl, la conducerea Oberkommando der Wehrmacht, transmiteau fără modificare ordinele Führerului. În întâlnirile din 17 și 18 ianuarie, Guderian a insistat asupra retragerii forțelor pentru a proteja Berlinul și Silesia, dar Hitler a refuzat. Consigna sa, repetată în comunicatele zilei, a fost că inamicul trebuia să fie oprit pe Vistula sau nu va fi oprit niciodată. Consecința a fost distrugerea grupului de armate A. Între 14 și 19 ianuarie, fronturile sovietice au avansat cu mai mult de 100 de kilometri zilnic, înconjurând Lodz și Cracovia.
diviziile blindate germane abandonavă vehiculele din lipsă de combustibil. Guderian însuși a calificat situația ca un colaps total. În nord, grupul de armate centru încerca să mențină Prusia răsăriteană, transformată într-o fortăreață. Pe 22 ianuarie a început ofensiva sovietică asupra Königsbergului și după 4 zile regiunea a fost izolată. Hitler, la primirea raportului, a interzis orice evacuare, deși amiralul Dönitz a inițiat pe cont propriu o operațiune maritimă care a reușit să transporte sute de mii de persoane către vest. Colapsul logistic era deja ireversibil. Rezervele de combustibil erau concentrate departe de front, în Rinul Superior și în Boemia. Luftwaffe abia putea menține zborurile de recunoaștere. Un raport din 25 ianuarie indica faptul că doar câteva aparate au decolat în acea zi pe tot frontul de est. Artileria cu puține muniții folosea proiectile incompatibile sau capturate. Diviziile de infanterie operau fără comunicații stabile și fără suficient transport. Linia Oder era ultima poziție defensivă posibilă, dar ordinele de a menține Vistula au împiedicat pregătirea ei. Când unele unități au început retrageri spontane, au fost interceptate de patrulele SS sau de felgendarmerie. Înregistrările din 20 ianuarie documentează execuții sumare ale ofițerilor acuzați de abandonarea posturilor lor. De la sfârșitul anului precedent, tribunalele volante create de Himmler fuseseră autorizate să aplice sentințe imediate. Consecința a fost dezintegrarea coeziunii interne a armatei. 25 ianuarie, Hitler a emis directiva numărul 12, declarând Berlinul fortăreața supremă a Reichului și ordonând pregătirea sa pentru luptă urbană, deși capitala era încă departe de front. Măsura simboliza pierderea oricărei viziuni operative. Guderian însuși a notat în acea zi că Führerul intenționa să conducă armate care nu mai existau. Rapoartele din ultimele zile ale lunii ianuarie arătau cifre care ilustrau prăbușirea. Mai mult de 500 de milioni de pierderi în 3 săptămâni, pierderea a mii de vehicule blindate și ruperea comunicațiilor cu toate unitățile la est de Oder. Forțele sovietice avansaseră mai mult de 300 de kilometri. La 31 ianuarie, avangardele primului front bielorus au ajuns pe malul vestic al fluviului Oder, în fața Küstrin, la mică distanță de Berlin. În interiorul comandamentului german, diferența dintre rapoartele reale și cele prezentate lui Hitler a devenit abisală. Keitel și Jodl redactau versiuni paralele ale rapoartelor, înlocuind termeni precum retragere cu expresii eufemistice. Documentele păstrate arată acea duplicare crescândă, un limbaj de optimism formal față de evidența prăbușirii. În 30 ianuarie, la aniversarea sosirii sale la putere, Hitler a susținut un discurs radiodifuzat de la Cancelarie, scris de Goebbels, în care a afirmat că spiritul frontului de est rămânea intact. Între timp, forțele sovietice ocupau Lodz și înaintau prin Prusia Occidentală. Distanța dintre retorica oficială și realitate era absolută. La sfârșitul lunii, armata germană își pierduse complet capacitatea de manevră. Ultimele rezerve blindate se concentrau în jurul Berlinului și al Sileziei. Mareșalul Ferdinand Schörner, aflat la comanda grupului de armate centru, a menținut o disciplină implacabilă, ordonând execuții ale ofițerilor pentru retrageri neautorizate. Comunicațiile radio erau neregulate, legăturile cu comandanții intermediari se întrerupeau continuu și coordonarea între corpurile de armată era deja inexistentă. Wehrmachtul încetase să funcționeze ca o structură unificată. Formațiile izolate luptau din inițiativă locală, fără sprijin reciproc sau control central. Pe data de 31 ianuarie, statul major a informat că Armata Roșie traversase Oderul în mai multe puncte, stabilind capete de pod în fața cărora apărările germane duceau lipsă de fortificații și materiale de inginerie. În multe sectoare, soldații săpau tranșee cu unelte civile. Colapsul moral însoțea pe cel material. Ordinele solicitau rezistență necondiționată, dar unitățile se dizolvau în timpul retragerilor nocturne. Companiile dispăreau fără să lase vreo urmă, soldații se predau sau se risipeau. SS trimitea detașamente punitive pentru a impune disciplina prin execuții publice.
În acel climat, comanda pierduse orice capacitate de conducere efectivă. În ciuda dovezilor, Hitler încă credea că este posibilă o contraofensivă. Într-o întâlnire cu Keitel și Jodl, a ordonat concentrarea forțelor în sectorul Küstrin pentru un atac cu cleștele asupra flancului sovietic. Guderian a explicat că nu exista nici măcar combustibil pentru a muta tancurile. Ordinul a fost transmis, dar nu s-a executat nicio mișcare. Sistemul militar al Reichului fusese redus la o structură administrativă care emitea ordine fără efect. OKW-ul transmitea directive pe care nimeni nu le putea îndeplini. OKH-ul nu avea control asupra formațiunilor sale. Comunicațiile cu frontul erau fragmentare, rapoartele soseau cu zile întârziere sau nu ajungeau deloc. Mașinăria birocratică continua să funcționeze de parcă frontul ar fi existat, deși pe teren rămăseseră doar resturi dispersate de trupe epuizate. Între 1 februarie și 31 martie 1945, frontul de est al celui de-al treilea Reich a operat sub un principiu rigid, menținerea fiecărei poziții, chiar și atunci când apărarea acestora însemna distrugerea completă a unităților. Ordinele emise de Oberkommando der Wehrmacht și de Oberkommando des Heeres au restrâns inițiativa comandanților subordonați. Manevra, baza tradițională a tacticii germane, a fost înlocuită de imobilitate. Loialitatea de a rămâne pe teren, impusă din vârf, a transformat frontul într-o succesiune de poziții izolate, vulnerabile la penetrare și încercuire. În Pomerania, dispozitivul german se sprijinea pe Pommernstellung, o linie incompletă cu fortificații neterminate și depozite logistice dispersate. Al treilea Armata Panzer, atribuită nou formatului Grup de Armate al Vistulei, trebuia să acopere coridorul dintre Marea Baltică și Valea Odrei pentru a evita o încercuire din nord. La mijlocul lunii februarie, ordinele reiterau interdicția de a ceda teren, chiar și în fața dovezilor de rupturi laterale. Unitățile de recunoaștere raportau concentrări blindate sovietice pe drumuri secundare, dar comandanții locali nu erau autorizați să se retragă. Între 10 și 12 februarie, mai multe brigăzi germane au rămas în unghi față de cele vecine, cu flancuri expuse. Secvența care se repeta de-a lungul frontului era constantă: rupere într-un sector adiacent, pierdere de legătură prin radio, instrucțiuni de a se menține până la noi ordine, epuizare de muniții, cerere de retragere, refuz de la nivelul superior și, în final, închiderea încercuirii. În mai puțin de 2 zile, poziții care ar fi putut fi retrase într-o manieră ordonată deveneau buzunare fără ieșire. Un exemplu s-a produs pe țâșnirea din vestul Köslin. O divizie de infanterie a primit în 14 februarie ordinul de a rămâne în poziție, deși inamicul rupsese la sud. Comandantul a solicitat scurtarea liniei pentru a se sprijini pe cursuri de apă, dar comanda corpului a respins mișcarea, invocând necesitatea de a câștiga timp. Întăririle promise nu au sosit niciodată. În 2 zile, divizia a fost înconjurată. Încercarea nocturnă de a rupe încercuirea a eșuat din cauza lipsei de combustibil și a controlului sovietic al focului asupra rutelor. În 48 de ore, unitatea a dispărut din registrele operaționale. Rămășițele sale au fost regrupate în formațiuni mai mici. În Silezia, grupul de armate centru, supus unei conduceri la fel de rigide, a rezistat atacurilor sovietice în Silezia superioară și inferioară, fără a aplica manevre de retragere eșalonată. Obiectivul era păstrarea acceselor industriale și a comunicațiilor laterale, dar corelația forțelor era nesustenabilă. Pierderile depășeau rezervele, iar parcul de transport se reducea în fiecare săptămână. Inelele defensive care înconjurau orașele declarate fortărețe absorbeau efective de infanterie și artilerie care nu mai puteau fi folosite ca rezerve. Când acele orașe erau încercuite, comandamentul superior încerca să mențină coridoare de aprovizionare care consumau resurse imposibil de înlocuit. Rezultatul a fost o dublă pierdere: imobilizarea trupelor valoroase și slăbirea sectoarelor deschise. În februarie s-a discutat în cadrul OKH posibilitatea de a retrage frontul spre Oder.
Unii comandanți susțineau elasticitatea și concentrarea rezervelor în spatele râului. Decizia finală a menținut directiva opusă, să reziste pe fiecare metru și să creeze frecarea atacatorului, chiar și cu prețul încercuirii. Mai mulți comandanți care au propus retrageri locale au fost destituiți. Aceste înlăturări au afectat continuitatea comenzii, provocând întreruperi în ordine și contraordine care reintroduceau unități în poziții recent evacuate. La sfârșitul lunii februarie, comandamentul a ordonat un contraatac limitat în Pomerania. Operațiunea s-a executat fără concentrarea forțelor și fără susținerea logistică necesară. Interdicția de a abandona pozițiile secundare a împiedicat reunirea unităților suficiente. Mișcările au lipsit de sincronizare, iar epuizarea combustibilului a redus durata ofensivei. La încetarea impulsului, unitățile au primit ordinul să se fortifice la locul lor. Imobilitatea sub foc a repetat modelul de izolare și distrugere. În 3 zile, sectoarele avansate au fost absorbite de progresia sovietică. Pe Oder, situația derivată din ianuarie s-a consolidat în capete de pod sovietice în fața Küstrin și a altor puncte. Doctrina de a nu se retrage a menținut garnizoane în meandrele râului, expuse să fie tăiate. Inginerii germani încercau să mențină trecerile sub foc constant, cu puține materiale de pontoane. Uzura în acest sector a fost continuă. Pe parcursul acelor luni, desemnarea de fortăreață a devenit o categorie operațională răspândită. Orașele și nodurile feroviare au fost declarate poziții de păstrat cu orice preț. În Pomerania, mai multe porturi au primit această condiție. În Silesia au fost fortificate centre urbane cheie. Inamicul a evitat multe dintre aceste fortărețe, înconjurându-le și continuându-și înaintarea. Garnizoanele au rămas imobilizate fără capacitate de manevră. Ordinul de a le păstra împiedica utilizarea lor ca rezerve, iar forțele încercuite ajungeau să se stingă fără a schimba cursul general al ofensivei sovietice. Corespondența Comandamentului Superior documentează numeroase demiteri pentru retrageri neautorizate. Ofițerii care raportau imposibilitatea de a menține o poziție erau eliberați imediat. Mecanismul era simplu: raport superior, deschidere sumară a cauzei și destituire. Aceste proceduri au produs un climat de ascultare literală, în care interpretarea tactică a dispărut. În Prusia Orientală, pungile formate în ianuarie continuau să se reducă. Punga de la Heiligenbeil, pe malul Frischeshafen, a concentrat trupe care încercau să mențină un coridor către portul Pilau. Ordinele superioare insistau să păstreze capetele de pod în timp ce se organizau evacuări maritime. În practică, menținerea acelor proeminențe a consumat resurse fără niciun beneficiu operațional. Piesele de artilerie grea erau abandonate, fiind epuizat combustibilul pentru a le remorca, iar rutele de retragere erau constant bătute. La mijlocul lunii martie, unitățile supraviețuitoare reprezentau abia o fracțiune din efectivele lor teoretice. În Curlanda, grupul de armate încercuit din toamna anterioară a rămas nemișcat. Nu a primit autorizație să străpungă spre sud, nici să își evacueze forțele. În contextul războiului fără retragere, Curlanda simboliza imobilitatea totală. Divizii experimentate rămâneau în afara teatrului principal, fără utilitate operativă pentru apărarea Reichului. În martie, comandamentul german a început pregătirea liniilor eșalonate de apărare în câmpia orientală a Berlinului. Se încerca introducerea criteriilor de economie a forțelor și de selecție a terenului, deși ordinele de a nu ceda rămâneau în vigoare. Unitățile avansate, inclusiv cele situate în capete de pod sovietice, nu puteau să se retragă fără autorizare superioară. Construcția de poziții secundare reprezenta un efort tardiv, limitat de lipsa rezervelor mobile și a materialelor de fortificație. Deteriorarea comunicațiilor a agravat problema. Rețelele de radio sufereau de interferențe, pierderile de echipamente erau constante și mesagerii motorizați abia puteau circula din cauza lipsei de combustibil. Ordinele ajungeau cu întârziere, iar multe unități acționau conform directivelor depășite. Coordonarea între corpuri de armată s-a slăbit până a devenit nominală. Echilibrul logistic s-a rupt definitiv. Bombardamentele asupra căilor ferate și drumurilor au redus fluxul de aprovizionare.
Prioritatea acordată munițiilor și combustibilului nu era suficientă pentru a susține consumul minim. Deși iarna a fost mai puțin severă decât cea anterioară, noroiul și gheața au îngreunat mișcarea. Artileria germană și-a redus ritmul pentru a conserva proiectile, ceea ce a facilitat pregătirile sovietice. În a doua jumătate a lunii martie, ofensiva sovietică asupra Pomeraniei Orientale a avansat către Danzig și Gdynia. Ordinele de a susține fortărețele au generat un front neregulat, cu nuclee urbane fortificate și sectoare rurale ample fără apărare solidă. Inamicul și-a concentrat atacurile în zonele slabe, evitând punctele cele mai rezistente până când acestea au fost izolate. Încercările de a deschide coridoare terestre către porturi au fost tardive și au lipsit de mijloace. Garnizoanele, imobilizate de ordinele de staționare, au fost condamnate la încercuire. În Silesia, inelele defensive formate în jurul podurilor și acceselor peste Oder reproduceau aceeași logică. Unele erau bine construite și dotate cu artilerie coordonată, altele improvizate cu resturi de unități. În ambele cazuri, lipsa de mobilitate a împiedicat valorificarea succeselor parțiale. După respingerea atacurilor, trupele nu se puteau retrage la linii succesive din lipsă de autorizație. Pe parcursul întregii luni martie s-a repetat același ciclu: apărare pe poziție, epuizarea muniției, reducerea efectivelor, pierderea legăturii și încercuirea finală. Reaprovizionările abia acopereau o parte din pierderi, iar înlocuirile care soseau erau integrate în formațiuni dezorganizate. Capacitatea de inițiativă s-a stins. Permanența prin ordin superior a înlocuit judecata comandanților locali. Adversarul, având libertatea de a-și ajusta ritmul, a menținut presiunea fără întrerupere. Rezervele nominale erau formațiuni incomplete, resturi de divizii, batalioane de antrenament sau grupări improvizate fără transport și fără artilerie. Nu existau forțe capabile să execute contraatacuri coordonate. În sectorul Oder s-a încercat introducerea unor mici corecții tactice, retrăgând ușor unele sectoare pentru a îmbunătăți câmpurile de tragere. Aceste manevre locale au reprezentat o schimbare de abordare limitată, orientată să câștige timp mai degrabă decât să recupereze inițiativa. Efectele au fost reduse, capetele de pod sovietice au fost consolidate, iar încercările germane de a le reduce au eșuat din cauza lipsei de concentrare și sprijin. În Prusia Orientală și în Pomerania, ultimele contracții ale dispozitivului au confirmat pierderea controlului. Evacuarea maritimă a continuat, dar capacitatea de transport era insuficientă. În rapoartele de la finalul lunii martie, mai multe divizii existau doar ca denumiri administrative integrate în grupări de mărimea unui batalion. La sfârșitul lunii martie a anului 1945, politica de neretragere lăsase un front rigid, străpuns de multiple pătrunderi transformate în încercuiri succesive. Încăpățânarea de a menține terenul redusese potențialul de luptă destinat apărării Oderului și a capitalei. Războiul fără retragere s-a tradus în imobilitatea unei armate care continua să primească ordine imposibil de îndeplinit, în timp ce inamicul avansa spre inima Reichului. În timpul lunii martie din 1945, frontul occidental al celui de-al treilea Reich a ajuns la faza sa terminală. Râul Rin, considerat ultima barieră naturală înainte de nucleul industrial al țării, trebuia să devină linie de apărare definitivă conform ordinelor Oberbefehlshaber West. Cu toate acestea, acea apărare nu s-a materializat niciodată ca un sistem coerent. Sectoarele se susțineau izolat, fără rezerve de manevră, fără coordonare între armate și cu o rețea logistică distrusă de bombardamentele aliate. Documentele interne ale comandamentului occidental descriu divizii incomplete, cartiere generale fără personal operativ și formațiuni dependente de transporturi improvizate. La începutul lunii martie, Comanda Supremă în Vest a trecut la mareșalul Albert Kesselring, care l-a înlocuit pe Gerd von Rundstedt în ziua a 10-a a acelei luni, prin decizia directă a lui Hitler. Kesselring, cu experiență în apărarea Italiei, a primit sarcina de a menține Rinul cu orice preț și de a proteja bazinul Ruhr.
Directiva din ziua 11 a lunii martie formula acest ordin în termeni absoluți: nicio retragere, nicio evacuare. Circumstanțele materiale contraziceau sloganul. Diviziile nu aveau combustibil, vehiculele erau imobilizate și artileria era redusă din cauza pierderilor și a transferului de piese către frontul de est. Pe 7 martie, divizia a noua blindată americană a găsit intact podul Ludendorff la Remagen. Încărcătura explozivă destinată demolării nu a fost activată la timp. În câteva ore, primele batalioane aliate au trecut pe malul de est al Rinului. Comandamentul local german, afiliat la armata a 5-a Panzer, a raportat incidentul cu întârziere. Când știrea a ajuns la OKW, Hitler a reacționat ordonând execuții imediate printre cei responsabili și i-a destituit pe comandanții sectorului. Măsura nu a schimbat situația tactică. Inamicul stabilise un cap de pod care s-ar fi extins fără opoziție efectivă. Cazul Remagen a ilustrat distanța dintre intenția de rezistență totală și capacitatea reală de apărare. Înregistrările Obi-West arată că forțele disponibile pentru a stopa penetrarea erau insuficiente. Unitățile armatei a 15-a, formate în mare parte din Volksgrenadier și înlocuitori accelerați, duceau lipsă de mobilitate. Contraatacurile efectuate între 8 și 12 martie au epuizat puținul lor combustibil înainte de a ajunge la zonele de întâlnire. Diviziile Panzer desemnate ca rezervă, a 6-a și a 11-a, dispuneau de mai puțin de jumătate dintre tancurile operaționale și fără piese de schimb. În mai puțin de o săptămână, inamicul a consolidat un pod logistic stabil peste Rin. De-a lungul lunii, noi operațiuni de traversare au avut loc în diferite sectoare. În nord, între Wesel și Ries, al 21-lea grup de armate britanic a executat o traversare planificată cu sprijin de artilerie masivă și dominanță aeriană totală. În sud, a 3-a armată a lui Patton a traversat râul între Oppenheim și Worms fără rezistență organizată. Linia Rinului s-a prăbușit în toate sectoarele. Apărările construite anul precedent erau incomplete sau neocupate. O mare parte din materialul greu fusese transferat către est conform instrucțiunilor OKW, care continua să considere prioritară oprirea Armatei Roșii. Pierderea Rinului a deschis accesul direct către Ruhr. În acea regiune erau concentrate aproximativ 300.000 de persoane integrate în al 5-lea Armata Panzer și al 15-lea Armata, sub comanda generalului Walter Model, șeful grupului de armate B. De la Berlin, Hitler a emis în a 19-a martie o directivă care ordona apărarea bazinului industrial până la ultimul om. În aceleași zile, a promulgat așa numitul Nero-Befehl, care cerea distrugerea infrastructurilor pentru a împiedica utilizarea lor de către inamic. Model, conștient de valoarea Ruhrului pentru populația civilă și pentru industria rămasă, a încercat să mențină coeziunea forțelor sale în limitele impuse. Consecința imediată a fost crearea unui spațiu închis, fără ieșire operativă. În 24 martie, armatele aliate au traversat Rinul în mai multe puncte și au avansat spre nord și est. Unitățile germane nu aveau combustibil și nu puteau manevra. Drumurile erau saturate cu refugiați și resturi de unități dispersate. Contraatacurile ordonate s-au redus la acțiuni locale care se stingeau înainte de a se forma. Coloanele motorizate erau atacate de aviația aliată chiar înainte de a-și atinge obiectivele. Luftwaffe, fără aparate și combustibil, nu putea interveni. Pe 26 martie, grupul de armate B a informat Obi-West că nu putea menține linia râului Lippe. Stocurile de muniție s-ar reduce la o cincime în 2 zile. Kesselring a solicitat autorizare pentru a se retrage către Weser și a reorganiza apărarea. De la Berlin a venit răspunsul negativ. Directiva din 27 martie a ordonat rezistență fără condiții, afirmând că forțele trebuie să se susțină prin propria determinare. Acea instrucțiune echivala cu anularea oricărui spațiu tactic. Jurnalele de operațiuni reflectă faza de dezintegrare. Diviziile Panzer, fără combustibil, își îngropau tancurile pentru a le folosi ca artilerie fixă. Diviziile de infanterie încercau să închidă golurile fără sprijin lateral.
Fără rezerve motorizate, flancurile rămâneau deschise. În înregistrările celui de-al 12-lea corp de armată se descrie avansul inamic către Ham și Paderborn aproape fără opoziție organizată. Grupurile de luptă germane, reduse la câteva sute de oameni, se deplasau fără cunoaștere despre restul dispozitivului. La 1 aprilie, armatele americane au închis încercuirea asupra Ruhrului. Comunicațiile interne au colapsat. Unitățile prinse nu aveau combustibil, alimente și muniție. Model a ordonat organizarea unei apărări în profunzime în cadrul încercuirii, așteptând o operațiune de salvare de lângă Weser, care nu avea să aibă loc niciodată. În realitate, diviziile nu mai răspundeau la ordine centralizate. Ele au devenit nuclee izolate de rezistență urbană sau rurală. Rapoartele privind pierderile materiale din primele zile ale lunii aprilie arată distrugerea sau abandonarea a mai mult de 1000 de vehicule blindate și pierderea aproape totală a artileriei de câmp. Comunicațiile radio erau intermitente și ordinele ineficiente. Forțele aliate au împărțit încercuirea în sectoare mai mici, fragmentând și mai mult apărarea. Grupurile germane care încă luptau au improvizat reaprovizionări cu materiale capturate, dar dominația aeriană inamică a anulat orice încercare de reorganizare. La Berlin, conducerea politică a reacționat cu sloganuri de rezistență simbolică. Hitler a cerut transformarea apărării Ruhrului într-o demonstrație a voinței Reichului. Pe 4 aprilie, OKW a reiterat ordinul de a menține poziția și de a distruge instalațiile industriale înainte de căderea lor. În practică, trupele nu aveau mijloace de a executa aceste demolări. Cea mai mare parte a fabricilor și minelor a fost capturată intactă sau cu daune limitate. În interiorul incintei, dezordinea s-a accentuat. Unitățile administrative au dispărut și liderii de nivel mediu și-au pierdut contactul cu subordonații. Formațiile combatante, fără legătură laterală sau aprovizionare, depindeau de depozite locale sau de improvizație. Încercările lui Model de a coordona o mișcare de spargere spre est au fost frustrate de lipsa de combustibil și absența vehiculelor. În mai multe sectoare, comandamentele au decis să-și împartă forțele în grupuri mici pentru a încerca să scape individual. Ruperea comunicațiilor a împiedicat Obi West să evalueze situația cu precizie. Rapoartele care ajungeau la Kesselring erau incomplete și cu câteva zile întârziere. În data de 9 aprilie, armatele aliate au împărțit cercul în 2 pungi, nord și sud, făcând imposibilă orice coordonare. În documentele Comandamentului Occidental se recunoștea că grupul de armate B încetase să existe ca structură operativă, deși continua să figureze în organigrame. Pe măsură ce reducerea asediului avansa, diviziile germane s-au dizolvat. Vehiculele de luptă fără combustibil au fost distruse de propriile echipaje. Muniția de artilerie s-a epuizat, iar piesele au fost inutilizate. Încercările de concentrare pentru o ruptură nocturnă au eșuat din cauza lipsei de coordonare și a controlului aerian total al inamicului. Rapoartele aliate înregistrează predări masive. Prizonierii, în multe cazuri, se prezentau în grupuri întregi, fără să fi luptat. Între 1 și 15 aprilie, capturile au depășit 300.000 de persoane, inclusiv unități complete de infanterie și blindate. Trupele predate erau în mare parte formațiuni de înlocuire, dar printre prizonieri se aflau și ofițeri și subofițeri veterani. Câmpurile de prizonieri improvizate pe malul vestic al Rinului arătau magnitudinea colapsului. O armată distrusă nu atât de mult de bătălie, cât de pierderea de coeziune și de mijloace. După căderea Ruhrului, structura OB-West nu mai avea un sens operațional. Kesselring a încercat să stabilească o linie defensivă pe Weser și Harz, dar forțele rămase abia depășeau câteva mii de oameni dispersați. Rapoartele de la mijlocul lui aprilie descriu divizii reduse la sute de combatanți, fără artilerie sau transport. Ordinele de a constitui o nouă linie erau nominale. Trupele pur și simplu se retrăgeau în timp ce inamicul avansa fără rezistență serioasă. Apărarea Rinului eșuase la toate nivelurile. Comandamentul central se agăța de retorica rezistenței totale, în timp ce realitățile de pe teren arătau un front dizolvat.
Doctrina de a nu se retrage, aplicată și în vest, a produs același efect ca pe frontul de est, sectoare imobile, încercuiri succesive și pierdere totală a capacității de manevră. În rapoartele din 15 aprilie, OB West descria situația ca un ansamblu de focare izolate, fără continuitate și comandament central, o structură militară redusă la fragmente care încă purtau nume de armate, dar care în fapt încetaseră să existe. Între februarie și aprilie ale anului 1945, conducerea războiului în interiorul Reichului a adoptat o structură coercitivă, care a înlocuit manevra cu obligația. Sistemul rezultat a integrat Oberkommando der Wehrmacht cu organele SS și ale partidului dotate cu autoritate pentru a impune rezistența totală prin ordine disciplinare, tribunale sumare și control politic. Această arhitectură a funcționat pe două niveluri. La nivelul superior, direcția strategică menținea interdicția retragerilor și apărarea pozițiilor declarate fortărețe. La nivelul inferior, o rețea de comisari și forțe de securitate asigura execuția imediată a ordinelor, prin sancțiuni exemplare. Directivele de rezistență totală, reiterate de la OKWP, au definit că niciun comandant nu putea ceda teren fără autorizare expresă, că orice poziție desemnată ca fortăreață trebuia păstrată și că orice retragere neaprobată constituia delict militar. Transmiterea acestor ordine s-a realizat prin structurile partidului, SS și districtelor militare, generând un circuit în care ascultarea avea caracter penal. În paralel, s-a formalizat figura comisarului sau a plenipotențiarului de apărare al Reichului, cu atribuții asupra unor regiuni întregi. Acești comisari, care depindeau de conducerea supremă, coordonau resurse civile, Volkssturm și unități regulate, cu autoritate asupra comandanților militari și politici locali. Funcția sa se extindea la 3 domenii: apărare locală, controlul mișcărilor și disciplină. În primul, organizau și supravegheau mobilizarea Volkssturm, asigurându-se de permanența acesteia în punctele desemnate. În al doilea, controlau tranzitul, blocau drumuri și noduri feroviare și împiedicau retragerile neautorizate. În al treilea, aplicau sancțiuni imediate pentru nesupunere sau abandon de poziție prin tribunale de campanie sau intervenția directă a SS. Această suprapunere de atribuții a creat o linie dublă de comandă în fiecare district, una militară, dependentă de Wehrmacht, și alta coercitivă, legată de partid și SS, susținută de OKW în ceea ce privește validitatea juridică a măsurilor disciplinare. Comisarii se sprijineau pe o structură duală. Fiecare regiune avea un birou de apărare al Reichului cu conducere politică și o delegație a SS-ului și poliției. În caz de conflict cu comandanții Wehrmachtului, norma stabilea prioritatea ordinelor de rezistență totală asupra oricăror argumente tactice. În practică, orice propunere de retragere trebuia să aibă aprobare politică. Întârzierea în răspuns sau refuzul formal elimina marja de manevră. La acest aparat s-a adăugat sistemul de justiție rapidă. De la sfârșitul anului 1944 existau tribunale mobile cu capacitatea de a se reuni în drum și de a dicta sentințe imediate. Între februarie și aprilie din anul următor, activitatea lor a crescut. Retragerea fără autorizație, pierderea unei arme, neascultarea sau lipsa de spirit combativ au fost tipificate ca infracțiuni. Procedura începea cu un raport de la superior sau o arestare de felgendarmerie sau SS. Instruirea era minimă. Declarația acuzatului, raportul șefului și verificarea ordinului neexecutat erau suficiente pentru a emite o sentință. Tribunalele de campanie din spatele frontului completau acest mecanism. Compoziția lor includea un ofițer președinte, un grefier și, ocazional, un consilier juridic. Sancțiunile variau de la degradări până la pedeapsa capitală. Execuțiile erau efectuate imediat și erau înregistrate în buletine disciplinare difuzate unităților apropiate în scopuri exemplare. Verificările erau limitate, deoarece comunicațiile fragmentate și schimbările frecvente făceau dificilă verificarea faptelor. Efectul principal a fost consolidarea percepției că orice retragere echivala cu o infracțiune pedepsibilă.
Feldgendarmeria a acționat ca instrument al acestui sistem. Patrulele sale controlau drumuri, intersecții și stații, oprind indivizi sau grupuri fără documentație de mișcare. Cei care nu puteau arăta ordin scris de retragere erau puși la dispoziția tribunalului cel mai apropiat. În coordonare cu SS-ul s-au organizat echipe mixte care inspectau rute, formații în marș și zone de tranzit. Registrele disciplinare se centralizau pe regiune și se remiteau la nivelul superior, stabilind un lanț birocratic de control care acoperea întregul teritoriu interior. Presiunea instanțelor a modificat comportamentul cadrelor intermediare. Ordinele se dublau, se livrau cu confirmare de primire și se arhivau ca dovadă de conformitate. Orice retragere necesita justificare scrisă și autorizare ulterioară. Preferința de a evita sancțiunile a crescut permanența în poziții nesustenabile și a redus inițiativa. Nevoia de trasabilitate a încetinit reacția tactică. Pe câmpul de luptă, întârzierea se traducea în pierderi nerecuperabile. La structura judiciară a fost completată prin intervenția directă a SS-urilor în executarea ordinelor militare. În sectoarele unde Wehrmacht încerca să reorganizeze liniile, unitățile SS au primit mandatul de a asigura disciplina. Au stabilit puncte de blocare, au inspectat coloanele, au separat pe cei care nu aveau ordine valide și i-au trimis înapoi pe front sau i-au remis tribunalelor. În unele cazuri, comandamentele locale SS au emis contraordine pentru comandanții armatei, împiedicând mișcările de retragere planificate. În plus, au preluat controlul apărării locale, integrând Volkssturm sub propria lor autoritate, independent de evaluările tactice ale armatei regulate. Volkssturmul, compus din bărbați de vârste și experiență diverse, a devenit un instrument de control teritorial. Ordinele sale stabileau obligația de a menține punctele desemnate și de a informa SS despre orice mișcare a unităților regulate care implica retragere. În numeroase zone, detașamentele sale s-au situat în spatele liniilor de luptă ca bariere administrative. Eficacitatea sa în luptă era redusă, dar funcția sa disciplinară considerabilă. SS și-au extins autoritatea asupra gestionării resurselor. Puteau rechiziționa vehicule, combustibil și echipamente de comunicații pentru sarcini de control. Aceste rechiziții interferează cu logistica militară, reducând mobilitatea unităților operative. Prioritatea acordată patrulelor și comisarilor față de necesitățile tactice a provocat cazuri în care forțele destinate contraatacurilor lipseau de combustibil, deoarece acesta fusese realocat la misiuni de blocare. Contradicția dintre combatere și controlul mișcării se rezolva invariabil în favoarea controlului. Comanda dublă a fost instituționalizată. În fiecare district militar, conducerea Wehrkreis gestiona înlocuirile și depozitele, în timp ce conducerea SS și biroul comisarului regional garantau aplicarea directivelor de rezistență. Dacă un comandant de divizie intenționa să se retragă pentru a-și scurta linia, trebuia să obțină aprobarea politică, ceea ce întârzia acțiunea. În numeroase cazuri, lipsa unui răspuns a anulat oportunitatea tactică. Buletinele disciplinare din februarie și martie au enumerat comportamentele sancționabile și pedepsele acestora. Circulau prin unități, depozite și spitale de campanie, stabilind un standard de respectare absolută. Sancțiunile erau gradate în 3 niveluri: degradare, muncă penală sau execuție. Unitățile de pedeapsă erau folosite în sarcini de mare risc, cum ar fi deminarea sau apărarea avansată. Existența acestui cadru juridic a generat un mediu în care ascultarea literală înlocuia judecata militară. Sistemul a afectat direct conducerea companiei și a batalionului. Temători de sancțiuni, aceștia solicitau instrucțiuni scrise pentru orice decizie. Înmulțirea consultărilor a încetinit reacția. Comunicările saturate și pierderea legăturilor au agravat incertitudinea. Uneori, conducerea a rămas într-un vid de autoritate, fără confirmarea ordinelor, dar la fel de supuși responsabilității penale. Militarizarea s-a extins la administrația civilă. Primarii și șefii locali trebuiau să colaboreze la recrutarea Volkssturm, să faciliteze cazarea patrulelor și să raporteze absențele.
În mai multe regiuni, li s-a însărcinat să organizeze puncte de rezistență cu personal mixt, asumând responsabilitate directă asupra întreținerii acestora. Această rețea de comenzi și comisari a transformat interiorul țării într-o plasă de poziții rigide, care îngreuna orice manevră generală. Tensiunile cu Wehrmachtul au fost constante. Când un comandant încerca să regrupeze forțele retrăgând garnizoanele locale, avea nevoie de autorizare din partea autorității politice. Refuzul de a elibera aceste garnizoane a redus capacitatea de concentrare și a lăsat sectoare întinse apărate de personal fără mobilitate. În consecință, penetrările inamice au întâlnit puțină rezistență organizată. Controlul coercitiv a ajuns la comunicații și transport. Comisarii și conducerile SS au instalat radiouri prioritare, capabile să intercepteze mesaje și să emită alerte despre mișcările neautorizate. În stații și intersecții se verificau ordinele de deplasare și sigiliile destinației. Tranzitul fără documente genera arestări. Trenurile cu muniție și aprovizionare erau inspectate pentru a confirma destinația lor către poziții considerate esențiale. Acest control a absorbit mijloace logistice și a redus flexibilitatea operațională. Pe aerodromuri, autoritățile politice și-au extins controlul asupra zborurilor de legătură și transport. O parte din aviația rămasă a fost destinată misiunilor administrative, reducând astfel capacitatea de recunoaștere. Rețelele de comunicații terestre, saturate de rapoarte disciplinare, și-au pierdut eficiența. Un ordin de retragere locală trebuia să treacă prin multiple birouri înainte de a fi executat, ceea ce transformă reacția tactică într-un proces administrativ. Normativa de excepție și-a extins raza de acțiune în timpul acestor luni. Orice retragere era considerată un prejudiciu global, interzisă, cu excepția autorizării superioare. Această concepție a mutat criteriul de succes de la rezultatul operativ la respectarea formală. Un comandant care își menținea poziția până la epuizare respecta norma. Cine o menținea retrăgându-se fără ordin, încalca regula. Manualele de disciplină distribuite în martie au insistat asupra obedienței fără interpretare. Analiza locală a fost declarată irelevantă în fața instrucțiunii superioare. Impactul operațional al acestui sistem a fost măsurabil. În coeziune a menținut unitățile pe poziții până la distrugerea lor completă, crescând pierderile fără a altera cursul general. În mobilitate, a imobilizat resurse și personal în sarcini de control. În coordonare a multiplicat contramandatele și întârzierile. Înlocuirile trimise unităților uzate intrau într-un cadru unde singura consemnă era să rămână. Companiile fără posibilitatea de înlocuire continuau pe linie până la dispariția lor. Disciplina a fost întărită cu lecturi obligatorii ale sentințelor sumare în fața trupelor. Aceste sesiuni erau înregistrate în acte și căutau să unifice criteriul conform căruia orice retragere echivala cu neascultare. Aceleași instrucțiuni au fost extinse la spitale și centre de recuperare. În paralel, partidul a ordonat autorităților locale să raporteze semne de dezintegrare sau dezertare, comparând aceste date cu rapoartele Feldgendarmeriei pentru a genera hărți de risc. În zonele cu incidențe mai mari a fost crescută prezența patrulelor și comisarilor. Districtele militare, responsabile cu recrutarea și echiparea, s-au aliniat cu directivele de permanentizare. Cursurile au fost accelerate, standardele au fost reduse și expedierile către fortărețe au fost prioritizate. Lipsa de transport și combustibil a limitat mișcările, iar conducerile sanitare au restricționat evacuările pentru a nu obstrucționa căile. Înarmarea, insuficientă, a fost concentrată în apărările urbane, lăsând sectoarele rurale cu material învechit sau eterogen. Lipsa radioului și a bateriilor a obligat la utilizarea curierilor, cu întârzierea consecutivă a ordinelor. Militarizarea Reichului în ultimele luni ale războiului a constituit un sistem de administrare coercitivă a înfrângerii. Eficacitatea sa a fost măsurată prin obediență, nu prin rezultat tactic. Aparatul format din comisari, tribunale, feldgendarmerii, SS și Volkssturm
A menținut principiul rezistenței absolute chiar și atunci când realitatea materială făcea acest lucru imposibil. Inițiativa militară a fost subordonată executării literale a ordinului superior, iar disciplina a devenit un substitut pentru strategie. Apărarea Berlinului a reprezentat forma cea mai concentrată a colapsului militar al Reichului, o structură concepută pentru lupta metropolitană care a funcționat fără mijloace, cu comenzi fragmentate și comunicații dezmembrate. Dispozitivul nu răspundea unei strategii globale, ci necesității de a administra înfrângerea în limitele capitalei. Organizarea inițială a pornit de la un principiu tactic clasic, apărarea pe sectoare, adaptată la un mediu urban care era deja ruină. Berlinul a fost împărțit în zone cu un comandament unic pentru fiecare locație și legături de regiment și batalion. Sub această structură s-au amestecat rămășiți ale Wehrmachtului, unități SS, poliție, Volkssturm și contingente străine provenite de pe fronturi distruse. Omogenitatea doctrinală a dispărut. Coexistau combatanți veterani, milițieni fără instruire și forțe ideologice sub comenzi diferite. Obiectivul operativ era să păstreze nucleul administrativ cât mai mult timp posibil, să întârzie accesul inamicului la podurile Spree și să susțină imaginea unei capitale în rezistență. Spre deosebire de bătăliile anterioare, apărarea urbană nu a fost concepută ca o manevră, ci ca un dispozitiv fix. S-a articulat în inele concentrice, periferie, centura feroviară și centru guvernamental, care intenționau să absoarbă presiunea prin întârzieri succesive. Inginerii au improvizat obstacole cu tramvaie răsturnate, dărâmături și șanțuri antitank, dar densitatea focului inamic a redus valoarea tactică a acestor linii. Comanda pieței, în sarcina generalului de artilerie Helmut Weidling, trebuia să coordoneze forțe de origine și ierarhie diferite. Controlul său a devenit progresiv nominal. Sectoarele estice, unde s-a concentrat ofensiva principală, au rămas curând izolate de centru. Conexiunile telefonice s-au prăbușit și radiourile erau insuficiente. Ordinele se transmiteau prin mesageri supuși unui foc constant. Deciziile ajungeau târziu sau se contraziceau. Structura de comandă, bazată pe sectorizare, și-a pierdut coeziunea funcțională și s-a transformat într-un mozaic de comenzi autonome. Principiul unității tactice s-a estompat. În multe sectoare coexistau ordine contradictorii, păstrarea fiecărui bloc sau concentrarea apărării în noduri principale. Disciplina militară a cedat în fața inițiativei locale. Unii comandanți prioritizau supraviețuirea oamenilor lor, alții executau literal directive imposibile. Rigiditatea sistemului, interdicția de retragere, apărare cu orice preț, a transformat tactica în nemișcare. Pe planul material, apărarea ducea lipsă de cele trei elemente care susțin o luptă urbană eficace: rezerve mobile, muniție suficientă și comunicații stabile. Artileria a fost imobilizată din lipsă de combustibil. Piesele antitank au fost folosite ca tunuri fixe. Muniția era administrată pe fiecare clădire. Rezervele nu mai existau. Fiecare sector își folosea ultimele efective pentru a acoperi golurile imediate. Capacitatea de manevră a dispărut și, odată cu ea, posibilitatea de contraatac sau de reorganizare. Podurile peste Spree și Landwehrkanal au constituit axa defensivă. Erau singurele structuri cu valoare tactică reală. Controlarea unei traversări era echivalentă cu menținerea comunicației laterale între sectoare. Apărarea lor a absorbit ultimele resurse. Au fost concentrate tunuri antitank și geniști, clădirile adiacente au fost fortificate și s-au stabilit focuri încrucișate. Rezultatul a fost o luptă la distanțe minime, cu distrugerea sistematică a pozițiilor prin foc direct de artilerie. Fiecare pod a reprezentat un punct de întârziere care, odată pierdut, a accentuat izolarea sectoarelor vecine. Heterogenitatea forțelor a fost o altă trăsătură structurală. Wehrmachtul aplica criterii convenționale de apărare în profunzime, unitățile SS mențineau un model de rezistență închisă și Volkssturmul acționa ca forță de acoperire. În teorie, aceste funcții erau complementare, în practică se suprapuneau. Unitățile SS operau cu autonomie. Volkssturmul depindea de lideri locali
și ofițerii armatei încercau să mențină disciplina asupra combatanților care nu le recunoșteau autoritatea. Această suprapunere a lanțurilor de comandă a anulat coerența doctrinală. Comanda lui Weidling a încercat să centralizeze controlul prin emiterea de directive prioritare, poduri, intersecții și clădiri cu structură solidă, dar informațiile disponibile erau incomplete. Ordinele ajungeau în zone unde situația se schimbase. Fluxul de mesaje unidirecționale a înlocuit comunicarea eficientă. Bătălia s-a transformat într-o sumă de apărare statică fără coordonare temporală sau spațială. La nivel tactic, lupta s-a redus la scara clădirilor. Densitatea de foc și distrugerea terenului împiedicau manevrele. Grupurile de luptă compuse dintr-o piesă anticar de tun, mitraliere și pușcași apărau etaje și subsoluri. Alternanța dintre demolarea prin artilerie și asaltul de infanterie a definit secvența tipică de luptă. Orașul s-a transformat într-un ansamblu de puncte forte izolate. Utilizarea terenului urban ca element defensiv a avut o eficacitate limitată. Construcțiile masive, ministere, stații, mari blocuri rezidențiale ofereau rezistență temporară, dar utilizarea artileriei directe și încărcăturilor concentrate le-au anulat valoarea structurală. Inamicul avansa clădire cu clădire, reducând fiecare punct prin foc metodic. Apărarea germană răspundea cu foc la distanță scurtă și contraatacuri minime, susținute mai mult de apropierea fizică decât de comandament. Organizarea spațiului interior al centrului administrativ, cunoscut sub numele de zitadele, a sintetizat modelul final al apărării. Zona a devenit un sistem închis de baricade, poziții de tragere în coridoare și accesuri controlate. Acolo s-au reunit ultimele efective ale Wehrmachtului și ale SS-ului. Lupta s-a desfășurat în spații restrânse, cu utilizarea armelor scurte și a grenadelor. Lipsa de muniție și personal a redus rezistența la un ritm de ore. Volkssturmul a jucat un rol marginal, dar semnificativ. A servit ca forță de întârziere și de legătură, acoperind golurile dintre unitățile obișnuite și menținând aparența de control în sectoarele deja dezmembrate. Funcția sa principală a fost să mențină continuitatea fizică a apărării, în timp ce unitățile profesionale se concentrau pe punctele cheie. Din punct de vedere operațional, apărarea Berlinului nu a fost o bătălie clasică, ci un proces de epuizare. Dinamica sa s-a bazat pe 3 mecanisme: fragmentare teritorială, izolare progresivă și înlocuirea manevrelor cu persistență. Planificarea inițială a fost menținută doar în documente. Pe teren a prevalat improvizația. Între mijlocul și sfârșitul lunii aprilie 1945, conducerea militară germană a fost redusă la Führerbunker, un complex subteran transformat într-un centru de comandă izolat. De acolo s-au continuat emiterea de ordine ca și cum ar exista fronturi coerente, deși formațiile corespunzătoare fuseseră distruse sau împrăștiate. Informațiile operative ajungeau fragmentat, iar hărțile de situație mențineau simboluri ale armatelor care existau doar pe hârtie. Procesul decizional urma o schemă rigidă. Führerul dicta instrucțiuni, înaltul comandament al forțelor armate, OKW, le redacta. Acestea erau înregistrate cu număr de ordine și transmise. Circuitul se îndeplinea formal, dar deja fără control asupra rezultatului. Rapoartele de retur erau parțiale sau fictive, iar conducerea politică interpreta orice comunicare de imposibilitate ca neascultare. Conferințele în bunker aveau loc în fiecare zi, cu Hitler în fruntea unei mese de situație. Ofițerii de legătură prezentau rapoarte scurte care omiteau datele negative. Dinamica consta în menținerea aparenței unei comenzi funcționale. Jurnalele lui Keitel și Jodl descriu întâlniri unde se discutau detalii administrative, numerotarea ordinelor, datele și semnăturile, fără conținut operativ. Ordinele de la 18 la 25 aprilie includeau contraatacuri ale unor divizii care nu mai existau. Distanța dintre realitatea militară și reprezentarea oficială a devenit normă. Tablourile de situație arătau armata a noua în mișcare când ea fusese încercuită la Halbe, iar grupul de armate Vistula ca forță ofensivă când nu avea mijloace.
Führerbunker funcționa astfel ca un birou de emisie fără verificare, susținut de inerția birocratică și dorința de a menține autoritatea formală. Începând cu 23 aprilie, criza de încredere a ajuns la vârf. Hermann Göring, șeful nominal al Luftwaffe, a trimis din Obersalzberg un mesaj cifrat, invocând clauza care îl desemna succesor în caz de incapacitate a Führerului. În bunker, telegrama a fost considerată o tentativă de lovitură de stat. Goebbels și Bormann au prezentat textul lui Hitler, care a ordonat destituirea și arestarea sa. Keitel a semnat rezoluția. Luftwaffe nu mai era o forță operațională, dar episodul a dezvăluit ruptura definitivă a loialităților. Câteva zile mai târziu a avut loc un conflict similar cu Himmler. Din Lübeck a încercat să negocieze cu aliații occidentali prin intermediul unor emisari suedezi. Conversațiile au început pe 21 aprilie și s-au intensificat după 25. Când vestea a ajuns la Führerbunker pe 28, Hitler a reacționat cu un nou ordin de destituire și arestare. Până atunci, Himmler își pierduse controlul asupra unităților sale, împrăștiate sau subordonate comenzii armatei. Măsura a avut valoare simbolică. Conducerea centrală nu mai putea să-și execute propriile dispoziții. În aceeași perioadă, Ministerul Propagandei a continuat să emită buletine de război cu un limbaj identic cu cel din lunile precedente. Se vorbea despre apărări ferme și contraatacuri de succes când capitala era înconjurată. Transmisiunile se realizau de rutină, redactorii elaborau comunicate, crainicii le citeau și posturile de radio le transmiteau până ce liniile erau întrerupte. Aparatul informativ menținea liturghia unui stat încă operațional, în timp ce structura sa materială dispărea. În interiorul bunkerului, ritmul de lucru rămânea metodic. Ofițerii înregistrau fiecare ordin cu număr, ștampilă și semnătură. Comunicările exterioare se reduceau la radiouri pe unde scurte și mesageri care întârziau ore sau zile să se întoarcă. Informațiile se acumulau în dosare fără verificarea îndeplinirii. Mesajele negative erau amânate sau omise, ceea ce genera o versiune parțială și învechită a războiului. Hitler a păstrat formatul conferințelor, dar fără dezbateri. Deciziile erau luate imediat și transcrise în documente pe care nimeni nu le putea executa. Keitel și Jodl acționau ca niște transmițători automați. Reproduceau instrucțiunile și semnau fără a discuta viabilitatea acestora. Comanda reală se extinguese, dar structura administrativă se menținea. În ultimele zile ale lunii aprilie, documentația OKW arată ordine de mișcare pentru corpuri de armată inexistente și desemnări de comandanți fără trupe. Tabelele de organizare erau actualizate cu unități de cadre minime, uneori de doar 100 de oameni, menținute în liste pentru a susține aparența de continuitate. Sistemul de comandă trecuse de la un instrument militar la un mecanism ritual. Führerbunkerul a funcționat simultan ca sediu politic și birou militar. Scopul era să prelungească ideea unui centru de guvernare. Comunicările cu exteriorul erau rare. Informațiile primite erau filtrate pentru a evita reacțiile extreme. Rezultatul a fost un cerc închis unde deciziile nu mai erau confruntate cu realitatea. Destituirile lui Göring și Himmler au ilustrat pierderea controlului personal. Alți generali au fost acuzați de neascultare doar pentru propunerea de retrageri sau contacte cu inamicul. Inițiativele autonome erau interpretate ca sabotaj. În acea atmosferă, OKW a încetat să mai fie un organ de coordonare și a devenit un vehicul al retoricii Führerului, rezistență fără capitulare și respectare absolută. Jurnalele ofițerilor prezenți descriu o atmosferă de formalitate extremă și tăcere. Ordinele erau scrise cu precizie tehnică, dar execuția lor lipsea. Autoritatea se transformase într-o ceremonie. Führerul continua să semneze documente până la 30 aprilie, când sectoarele exterioare ale Berlinului căzuseră deja. În acea zi s-au emis încă directive de apărare care nu aveau destinatari operativi. Ultima trăsătură a sistemului a fost limbajul său. Comunicatele finale au păstrat expresii precum poziții ferme sau fronturi în reorganizare. Niciuna nu corespundea faptelor, dar se repetau pentru a menține ficțiunea controlului. Distanța dintre cuvânt și realitate a definit natura conducerii în ultimele sale ore.
o structură administrativă activă peste un gol operativ. Între ultimele zile ale lunii aprilie și 8 mai 1945, înfrângerea germană s-a tradus printr-o serie de capitulări parțiale semnate de comandanți care acționau în mod autonom. Nu a existat o capitulare unică. Armata s-a dizolvat pe sectoare. Puterea formală a trecut la un cabinet provizoriu în nordul țării, condus de marele amiral Karl Dönitz, care a încercat să coordoneze sfârșitul operațiunilor prin acorduri separate cu aliații. Pe frontul de vest, comunicațiile erau întrerupte și formațiunile se retrăgeau necontrolat. La sfârșitul lunii aprilie, comandanții locali au început contacte directe cu inamicul. Primul documentat a fost cel al generalului Hermann Niehoff, care a semnat capitularea Breslau pe 6 mai după un asediu prelungit. Înainte, pe 29 aprilie, forțele germane din Italia, sub comanda lui Heinrich von Vietinghoff, au fost de acord la Caserta cu predarea lor în fața mareșalului Alexander. Documentul efectiv pe 2 mai a cuprins toate trupele din nordul Florenței și a reprezentat primul sfârșit coordonat al ostilităților într-un teatru complet. În nordul Germaniei, Marea Baltică a concentrat resturile unităților terestre și navale provenite din Danemarca și Norvegia. În prima zi a lunii mai, o zi după moartea lui Hitler, Dönitz a preluat conducerea statului conform testamentului politic care îl desemna succesor și a stabilit cartierul general la Flensburg, aproape de granița daneză, cu un mic grup de ofițeri. Alfred Jodl, la comanda operațiunilor, și Hans-Georg von Friedeburg, responsabil de marină. De acolo a încercat să asigure evacuarea către vest și să organizeze o capitulare ordonată în fața aliaților. Primul acord formal al acelui cabinet a fost capitularea forțelor din nordul Germaniei, Danemarca și țările de jos. Discuțiile, desfășurate la Lüneburg cu mareșalul britanic Bernard Montgomery, s-au încheiat pe 4 mai. Von Friedeburg a semnat documentul care prevedea încetarea focului începând cu ziua următoare. Acest act a marcat prima capitulare autorizată de noul guvern și a servit drept model pentru celelalte. În același timp, în sud și în Bavaria, unități izolate predau armele fără a aștepta ordine superioare. În Austria, a 5-a armată americană a acceptat capitularea a mii de soldați germani și a formațiunilor aliate ale Reichului. În chestiune de zile, forțele situate între Dunăre și Alpii au încetat orice rezistență. Flensburgo a acționat atunci ca un birou de transmitere. Dönitz menținea un contact neregulat cu comandamentele împrăștiate, dar a reușit să transmită ordinul general de încetare a focului în zonele aflate sub control aliat. Administrația sa nu avea putere teritorială, deși aliații au recunoscut-o de fapt pentru a gestiona tranziția militară. La 5 mai, Dönitz l-a trimis pe Jodl la cartierul general al lui Eisenhower din Reims, cu instrucțiuni de a obține o capitulare limitată în vest. Eisenhower a respins orice capitulare parțială și a cerut acceptarea simultană pe toate fronturile. Discuțiile au continuat pe parcursul nopții de la 6 la 7 mai. La 2:40 dimineața, Jodl a semnat documentul care stabilea sfârșitul ostilităților începând cu noaptea de la 8 mai. Bedell Smith a semnat pentru comanda aliată și generalul Ivan Susloparov pentru sovietici. Dönitz a transmis imediat ordinul prin radio și teletip: încetarea focului pe uscat, pe mare și în aer. Instrucțiunile au fost extinse la garnizoanele din Danemarca, Norvegia și țările de jos, precum și la forțele din Germania, Austria și Cehoslovacia. În est, unde comunicațiile erau precare, unele sectoare au continuat să se lupte dincolo de termenul prevăzut. Comandamentul sovietic a cerut o a doua semnătură la cartierul său general din Karlshorst, Berlin, pentru a confirma valabilitatea documentului în fața celor 4 puteri. Ceremonia a avut loc în zorii zilei de 9 mai, ora Moscovei. Au semnat în numele Germaniei Wilhelm Keitel von Friedeburg și Hans-Jürgen Stumpf pentru aliați, Georgi Iukov pentru Uniunea Sovietică, Arthur Teder pentru Regatul Unit, Karl Spatz pentru Statele Unite și Jean Delattre de Tassigny pentru Franța.
Textul a ratificat capitularea necondiționată a tuturor forțelor germane cu efect de la 8 mai, 23 de ore și 1 minut, ora Europei Centrale. În acel moment, fronturile arătau situații inegale. În nord, Danemarca și Norvegia au trecut sub control britanic fără rezistență. În vest, trupele americane și franceze au ocupat teritoriul cu puține incidente. În sud, formațiunile Alpilor s-au predat fără luptă. În est, Armata Roșie a continuat operațiunile de curățare în Boemia și Baltice până în 11 mai, când au încetat ultimele confruntări. În timpul zilei de 8, posturile de radio germane care mai funcționau au difuzat ordinul final de încetare a operațiunilor. Textul instruia toți comandanții să rămână pe poziție și să aștepte forțele de ocupație. Acel ordin, semnat la Flensburg și aprobat de Dönitz, a fost ultimul act oficial al Wehrmachtului ca instituție. Din acel moment a încetat să mai existe ca forță de luptă și a trecut la stadiul de prizonieră. Secvența predărilor s-a dezvoltat într-o succesiune rapidă: 2 mai, Italia, 4, nordul Germaniei și Danemarca, 5 și 6, Bavaria și Austria, 7, semnare la Reims, 8, intrare în vigoare a armistițiului, 9, ratificare la Berlin. Începând cu data de 8 mai, aliații au preluat controlul total asupra comunicațiilor și zonelor militare. Grupurile de comandă germane au fost instrucționate să se concentreze în zone desemnate și să predea armele și echipamentele. În nord, marina a transferat navele sale în porturi britanice și daneze. În vest, unitățile terestre s-au predat în masă. În sud, trupele alpine au fost dezarmate de forțele americane. Guvernul din Flensburgo a supraviețuit doar 2 săptămâni. În acest timp a coordonat repatrierea prizonierilor, livrarea de materiale și inventarele militare cerute de aliați. În 23 mai, Dönitz și cabinetul său au fost arestați prin decizia comună a puterilor învingătoare. Odată cu detenția lor a încetat ultima reprezentare administrativă a Reichului și ficțiunea unui comandament național a fost stinsă.